În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. O, Doamne, deschide ochii inimii mele, ca să înțeleg cuvintele Tale și să primesc lumina Ta. Preiubite Doamne, Dumnezeul nostru, Te binecuvântăm și Te lăudăm în toate vremurile, iar pururea pe buzele noastre să fie cântarea Ta. În Tine, Doamne, ne mărturisim bucuria și aducem laude, căci sufletul nostru aduce slavă și se veselește în harul Tău. Sufletul meu se va mărturisi în Domnul, iar cei blânzi să audă și să se bucure. Cu inima plină de recunoștință, ne adunăm împreună să-L slăvim pe Domnul și să înălțăm numele Lui în adorare. În căutarea mea, Domnul m-a auzit și din toate necazurile m-a izbăvit. Apropiindu-mă de Tine, am găsit lumină și fericire, iar fața mea nu se va rușina. În sărăcia mea am strigat, iar Tu, Doamne, m-ai auzit și m-ai izbăvit de toate necazurile mele. Îngerul Domnului slujește în jurul celor ce se tem de El și îi izbăvește pe ei. Gustați și vedeți cât de bun este Domnul. Ferice de cei ce-și pun nădejdea în El. Toți sfinții să se teamă de Domnul, căci cei ce-L caută nu vor duce lipsă de bine. Bogații s-au sărăcit și au flămânzit, dar cei ce-L caută pe Domnul nu vor fi lipsiți de niciun bine. Ascultați, copii ai credinței, învățați frica Domnului, căci aceasta este calea vieții și a bucuriei adevărate. Opriți-vă limbile de la vorbele rele, căci Domnul privește la cei drepți, iar urechile Lui sunt deschise la rugăciunile lor. Păzește-ne, Doamne, de rău și îndrumă-ne să facem bine, căutând pacea și urmând-o. Ochii Tăi, Doamne, sunt îndreptați spre cei drepți, iar urechile Tale ascultă rugăciunile lor. Drepții strigă și Tu, Doamne, îi auzi, izbăvindu-i din toate necazurile lor. Ești aproape de cei smeriți și umili la inimă, iar pe cei smeriți cu Duhul îi vei mântui. În fața Ta, Doamne, multe sunt necazurile drepților, dar Tu îi vei izbăvi din toate. Păzește toate oasele lor, niciunul dintre ele nu se va zdrobi. Moartea păcătoșilor este cumplită, iar cei ce urăsc pe cei drepți vor greși. Însă Tu, Doamne, mântuiește sufletele robilor Tăi și toți cei ce se încred în Tine nu vor fi înșelați. Amin.